Bun găsit frumoși mei lei! Astăzi facem etalarea despre iubire pentru luna mai 2025, bineînțeles valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în leu. Începem cu cei care au deja o relație, să vedem ce se arată pentru voi, care va fi energia în luna mai. Hai să vedem pentru lei care au o relație. Iubirea în luna mai. Nu vrea să sară cartea, un pic de răbdare. Ok. Rezistențe avem. La capătul cărților, forța. Există unii lei care încă mai au anumite, hai să spunem, rezistențe de depășit. Încă mai există contre, poate, între tine și partenerul de viață. Încă vă mai certați pe anumite aspecte din relația voastră. Încă mai există un cert haos, căruia trebuie să-i faceți față în această lună mai, în ceea ce privește relația voastră. Aș spune că între atâta ceartă sau râcâială sau, nu știu, fiecare dintre voi cu ce vă loviți în relație, e nevoie de un soi de, nu știu dacă neapărat răbdare, ci un soi de a încerca să vă păstrați calmul un pic mai mult. Da. Nu trebuie să faceți excepție sau să ziceți nu vreau să mă mai cert sau nu știu, ceva de genul. Acceptați într-un fel sau altul, da, există o problemă între noi doi pentru care încă ne certăm, de exemplu, însă să fie voința ta care să te ajute să te controlezi un pic în momentul în care ai impulsul să te cerți. Dacă trebuie să te aperi, apără-te. Însă aș spune, nu fi tu cel care începe cearta, cumva. Da? Sunt niște tensiuni. Aș spune că încă există în aer niște tensiuni între tine și partenerul de viață sau în relația voastră, da? Hai să vedem ce a sărit aici. Împăratul. Dragii mei, poate fi vorba aici despre ego, despre control, nevoia de putere. Ok, ia uite, 5 de bâte, contradicții. Nu cădem de comun acord în ceva anume, dar ar putea să fie doar o luptă de ego, ar putea. Să nu uităm ce am spus în astrologie pentru luna mai, la voi pare că se arată această nevoie de control, această nevoie de luptă de putere, aceste lupte de ego-uri. Poate amândoi sunteți încăpățânați sau pietre tari, fiecare o ține pe a lui cu 5 de bâte, unul trage în stânga, unul trage în dreapta, nu ne înțelegem între noi sau vorbim aceeași limbă, dar nu... Când vorbim despre 5 de bâte, contradicția care se arată în 5 de bâte este: eu am părerea mea, tu ai părerea ta. Și niciunul dintre noi nu lasă de la el. Da? Asta este rezistența despre care vorbim în 5 de bâte. Dacă această rezistență are de văzut cu faptul că eu o țin pe a mea, Doamne, pentru că știu că am dreptate, aici avem steaua, vine adevărul. Fiecare dintre noi are adevărul lui în legătură cu ce se întâmplă în relația noastră sau cu ce s-a întâmplat în trecut în relația noastră. Și aici o ținem langa doar pentru că, da, domne, eu am dreptate, ălălaltul zice nu, eu am dreptate și uite așa. Și o lălăim fără niciun sens, da? Lupte de ego, se vede aici la voi.
Și aici ca și cum vi se spune, amândorura, da, că dacă voi vreți să aduceți pacea și liniștea, steaua vine cu pace, liniște, comunicare, autenticitate, adevăr, purificare, vindecare a relației. Dacă voi asta căutați în relația voastră, nu mai produceți haos, nu o mai țineți pe a voastră. Aici trebuie să existe un soi de căutare de flexibilitate. Nu ne face niciun bine, trebuie să rămânem cu acest mesaj. În nicio relație, nici vouă, nici mie, nici nimănui, în relația lui nu-i face niciun bine, da? Să o țină până în pânzele albe cu ceva anume, fără să existe niciun soi de flexibilitate. Nu putem să vindecăm nimic, atâta timp cât o ținem pe noastră, atâta timp cât încă trăim în rezistențe. Nu, tu ai făcut, tu ai dres, eu am dreptate, habar n-am. Dacă intenția este de vindecare, de eliberare și de renovare, împăcare și așa mai departe, nu au ce să caute aceste rezistențe, nu au ce să caute atâtea contre între voi doar pentru că sunteți egoici amândoi. Acum, eu mai mult de atât nu pot să spun. Depinde doar de voi dacă vreți într-adevăr să învățați fiecare dintre voi să fiți calmi, să vă autocontrolați, aici avem forța, puterea, da? Să vă autocontrolați când vă vine să trageți în către voi. Eu am dreptate, eu. Da. Nu pot să zic altceva, îmi pare rău. Va continua această situație dacă intenția nu este cu adevărat de a fi, de a repara și de a vă împăca. Dacă intenția e de reparare și de împăcare, ce caută așa ceva aici? Ce caută luptele din ego? Ce caută egoismul? Ce caută nevoia de a ieși eu în față și de a zice vezi, am avut dreptate, nu știu, sau vezi, am dreptate, sau tu și celălalt, da, amândoi, că aici vorbim despre amândoi. Gândiți-vă, ce vreți? Vreți să renovați această relație? Să o faceți bine, să o vindecați? Sau vreți să o lălăiți în continuare? Puteți să o mai lălăiți, încă cât vreți voi. Atâta timp cât nu lăsați niciunul dintre voi de la voi. Hai să vedem un sfat. Wow! Da, la voi se vede foarte clar că luptele sunt din ego. Îmi pare rău, dragii mei. N-are cum să fie pentru toată lumea, însă nu. Adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Asta ne spune acest mesaj ca sfat pentru voi. Unde este iubire de sine? Dacă vorbim despre ego, nu vorbim despre iubire de sine. Dacă vorbim despre adevărul suprem, eu am adevărul, eu dețin adevărul din ego, da? Tu sau celălalt, mie mi-e indiferent despre cine vorbim, eu n-am de unde să știu despre cine vorbesc, eu aici vorbesc despre zodia leului în legătură cu partenerul de viață, da? Iubirea de sine, practică iubirea de sine. Cine ești tu în relația asta dacă vorbim despre nevoia de control? Nevoia de control sau controlul nu este, sau ego-ul nu este iubire de sine. Cine nu știe ce înseamnă iubire de sine, mergeți și căutați explicații. Însă aici e despre asta. Nu pot să zic altceva, îmi pare rău. Hai să vedem cei singuri. Pentru lei singuri, luna mai, creativitate, ok, frumos. Și avem decizie, trebuie să decizi. La voi e despre, dacă sunteți singuri, este despre a fi, ce înseamnă creativitate? Înseamnă să începi să îți creezi în imaginație întâi ce tip de persoană vrei lângă tine ca fiind următoarea relație pe care să o ai.
Și aici e ca și cum creează-ți imaginea acelei persoane în mintea ta, pe o foaie de hârtie, nu contează. Nu îți spune, hai să zicem așa, o limită de timp în care se zice până la vară vreau să-mi găsesc pe cineva sau până, nu știu, la sfârșitul anului. Nu. Tu pur și simplu creează-ți imaginea acelei persoane, inclusiv fizic, psihic, emoțional, cum vrei tu să fii acea persoană. Despre asta simt că este vorba la voi. Dar aici e vorba despre hotărăște-te odată asupra imaginii acelei persoane. Unii dintre voi poate că ați făcut o intenție de a crea imaginea persoanei ideale pentru voi, însă trebuie să fie o imagine reală, pentru că dacă vorbim despre o imagine idealizată, sunt foarte multe persoane care se gândesc la mi-aș dori un partener, nu știu, să arate într-un fel anume, să fie spiritual, să fie... Dar sunt doar chestii care încercăm să le bifăm pe o listă, dar sunt chestii care nu pupă cu realitatea. În ziua de astăzi, ce înseamnă să fii spiritual? Pentru că spiritualitatea înseamnă, fiecare dintre noi concepem altfel spiritualitatea. Ce înseamnă să fii o persoană sensibilă? Pentru că tu poți să ceri o persoană sensibilă și o să-ți vină un plângăcios din ăla lângă tine sau o plângăcioasă de aia care toată ziua stă și se plânge ce viață a avut în copilărie și vai ce relații urâte că tot timpul a fost înșelată. Ce fel de sensibilitate vrei? Adică trebuie să specifici, pentru că tu trebuie să-ți creezi imaginea nu idealizată, ci imaginea unei persoane ideale în funcție de cum ești tu. Dacă tu ești o persoană spirituală, ești o persoană care ai crescut, ești o persoană care ai investit în tine, ești o persoană care te-ai creat pe tine însuți, vrei același gen de persoană lângă tine, da? Așadar, trebuie să fie cumva specific construcției pe care tu ți-ai făcut-o. Ai făcut-o cu tine însuți, da? De-aia spun, aici avem minte și inimă, care trebuie chestionate, care trebuie cumva, ok, ce vrea inima ta, ce vrea mintea ta. Între rațional și emoțional, la tine trebuie să existe să spunem așa, un echilibru ca să poți să creezi imaginea acelei persoane potrivite pentru tine. Hai să vedem. Ok, wow, au sărit multe cărți, hai să le luăm. 4 de cupe, prima carte care a sărit. Avem Domnul Diavol, As de bâte, Cavaler de cupe și Rege de monede. Acum, dacă tu ai încercat în trecut să faci o creație sau o imagine, să creezi o imagine a unei persoane ideale pentru tine, ce văd aici este că ai fost cumva așa foarte, hai să spun, nu ai fost atât de specific, după cum am zis. De ce? Pentru că probabil ai avut anumite relații toxice în trecut, care te-au tras pe parte negativă și când te-ai pus să creezi, ai creat de fapt din negativitate imaginea acelei persoane. Poate că ai avut o relație într-adevăr de iubire, a fost totul pasional, a fost foarte multă atracție între voi, însă nu te împlinea în totalitate. Nu s-a ajuns. Ori a existat cumva dezamăgire aici, poate fi, ori nu s-a concretat, nu a crescut, a rămas doar la nivel de pasiune foarte multă. Aici e vorba despre, ok, dacă tu ai avut deja experiența asta, dacă ai creat pe negativitate în urma experiențelor pe care tu le-ai avut în trecut,
Nu s-a concretat nimic încă în viața ta. Imaginea acelei persoane pe care tu trebuie să o creezi acum, începând cu luna mai, putem să vorbim despre faptul că ar trebui, în afară de faptul că trebuie să existe, este important să existe atracție fizică, este important să existe pasiune între două persoane când se cunosc, dar în afară de asta trebuie creată imaginea nu a unui Don Juan, ci a unei persoane cu capul pe umeri. O persoană dedicată, o persoană care vrea să construiască, care să-și dorească să construiască o relație. Într-un fel sau altul, creativitatea ta trebuie lăsată să zburde ca să poți să introduci și pozitivul, dar și, îmi vine să spun, realismul în același timp. Persoana să existe pe pământul ăsta, mă refer, da? Să aibă de toate, să aibă și atractivitate, să aibă și, nu știu, romantism, să aibă și vitalitate în ea. Însă tu aici trebuie să te pui de acord, pentru că 4 de cupe e cartea scărnavului. Să fie pasional, dar să nu fie foarte pasional, sau să nu fie controlator, sau să nu fie toxic, sau să nu fie, când zicem să fie așa, dar să nu fie așa, atunci există contradicție. De aia spunem că trebuie să te pui de acord între ce spune mintea și ce vrea sufletul, într-un fel sau altul. Acum, asta pe o parte, pentru unii dintre voi, care trebuie să vă creați singuri imaginea acelei persoane, ca să puteți să o atrageți într-un fel sau altul. Acum, dacă tu, tot despre voi vorbim, dacă tu, cum am spus la început, nu după chipul și asemănarea ta, după cum te-ai creat tu pe tine, dacă tu încerci să îți formezi imaginea acelei persoane în mintea ta, după cum tu ești în momentul de față, după cum te-ai construit pe tine în ultimii ani, analizează-ți, pentru că 4 de cupe este o carte de analiză, analizează-ți și tu părțile obscure din tine sau, eu știu, când spun părți obscure, mai sunt persoane care zic, nu, părții nu sunt obscure, sunt, nu știu, alt sinonim. Doamne, să recunoaștem că fiecare dintre noi avem și bun și rău în noi. Asta este ce atât de greu de acceptat, ideea asta. Toți avem și bun și rău. Am și eu am păsăricile mele care trebuie să le conștientizez. Și atunci eu mă analizez pe mine, pentru că în funcție de ce sunt eu, aia voi atrage. Dacă eu încă am în mine toxicitate, nevoie de control, egoism, nu știu, numește-l cum vrei tu, vreau să dețin puterea în relație, dacă eu sunt cel care trebuie să fie tot timpul, nu știu, în centrul atenției, să mă cucerească și să mă recucerească toată viața. Care sunt păsăricile mele? Pentru că eu trebuie să mă... Pardon. Dacă eu sunt cel care trebuie să mă observ pe mine, eu trebuie să mă construiesc cu adevărat după imaginea pe care eu o caut la acea persoană sau în acel partener. Da? Deci, construiește-te întâi pe tine. Dacă nu te-ai construit și nu-ți recunoști, nu te-ai analizat în de ajuns, ca să poți atrage acea persoană. Acum, o altă variantă, cea de-a doua variantă în această combinație poate să fie ca această lună mai să fie o lună foarte colorată, dacă vrei, pentru voi cei singuri, în care, într-adevăr, să existe două persoane, pentru că aici avem decizie pe care va trebui să o iei, două persoane care să încerce, într-un fel sau altul, să îți atragă atenția sau să te cucerească. Unul este foarte serios, poate fi un Capricorn, Taur sau Fecioară, iar celălalt este
un sentimentalist, un romantic, poate fi un rac, pește sau, da, nu neapărat scorpion, aș spune în cavalerul de cupe, însă poate să fie un rac sau un pește. Acum, dacă vor exista două persoane, aici, pe tine te văd cumva foarte atras de ambele persoane și nu prea văd să știi cui îi vei da oportunitatea să începi o relație. De aceea, lei singur trebuie să, într-un fel sau altul, vine să zic, să stea puțin așa și să analizeze ambele persoane, pentru că pentru una dintre ele ai putea să te simți mai atras de una dintre aceste persoane, însă cel care te atrage cel mai tare este cel care trebuie să analizezi cel mai mult. Pentru că ăsta nu este atât de... nu are în sânge cucerirea ca acest cavaler de cupe. Și e posibil să te ia de cap cumva cavalerul de cupe și să nu vezi, să nu depui prea multă atenție în cealaltă persoană care este serioasă. Ăsta nu e serios, ăsta vrea o aventură, aici se vede foarte tare, îl atragi, nebunește, ar putea să fie wow, să-ți spună povești de iubire Romeo și Julieta, poate să zic aici o grămadă de lucruri frumoase care să te încingă pe dinăuntru dacă vrei și nu cred că e cazul aici, vorba despre analizează bine cel mai mult acea persoană care vine și te vrăjește și vrea să te lege la ochi. Mare grijă. Cealaltă persoană este cea care probabil cu adevărat merită să îi prestezi mai multă atenție, aș spune. Da. Tu va trebui să decizi, însă hai să vedem un sfat totuși. Va fi destul de, hai să zicem, colorată, după cum am zis, luna mai pentru lei, pentru cei singuri. Hai să vedem un sfat pentru voi. Ok, am sărit. Avem justiția, se apropie. Justiția vine cu momentul adevărului, vine cu dat vălul jos de pe ochi. Sunt anumite lucruri pe care trebuie să le vedem cu adevărat, să fim sinceri față de noi înșine, ce vrem, cum vrem să trăim de acum înainte, ce fel de partener vrem. Deci aici sinceritatea față de tine este foarte, foarte importantă. Nu mai poți să ignori anumite lucruri, nu poți să mai ignori anumite semnale în ceea ce privește o posibilă relație pe care vei putea să o ai. E ca și cum tu trebuie să fii cu ochii bine deschiși în ceea ce privește ce vrei de la un posibil viitor partener și să fii foarte sincer cu tine, mai ales dacă vorbim despre prima variantă în care am spus să vă creați voi imaginea acelei persoane. Dar întâi și întâi fii sincer față de cine ești tu deocamdată, cum te-ai creat pe tine sau poate ar trebui să te recreezi pe tine aici de la zero cumva, ca să poți să atragi într-adevăr ceea ce ți este cumva scris pentru tine. Justiția este și cartea karmei, da? Este cum îți așterne așa dormi, ce toate actele noastre au consecințe și aici vorba despre ok, întotdeauna vom atrage ceea ce suntem în primul și în primul rând și în al doilea rând ceea ce este bun și corect pentru noi chiar dacă ne doare. Pentru că vine cu lecție, vine cu învățare, o relație. Nu învățăm decât prin relații. Bine, cel mai mult învățăm prin relații, da? De tot felul, nu neapărat de iubire. Cam asta este ceea ce pot să văd pentru voi, dragii mei. Nu mai am altceva. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!